locurile de joacă sunt vechi din 2006, da? Locurile de joacă nu mai prezintă siguranță din acest părculeț. În acest părculeț nu s-a mai investit un leu. Acum vreo 3-4 ani s-a pus tartan într-o anumită zonă. În rest, toate sunt udale care sunt destul de periculoase. Au devenit foarte tari, sunt la nivelul cimentului. Aveți în mare măsură dreptate. Că nu s-a făcut nimic nu este tocmai real, în sensul că noi mentenanța o asigurăm permanent. Terenurile de tenis trebuie reamenajate, teatrul de vară trebuie refăcut, îi intenționăm să facem și un loc de câini, că ni s-a cerut chestiunea asta, și până la sfârșitul acestui an ne-am propus și sper să reușim să nu mai avem niciun loc de joacă cu dale din tartan. Și să avem turnat cum am făcut în părculețul ăsta de aici, pentru că este mult mai bine. Locurile, terenurile de fotbal, de exemplu, pe ăsta îl lăsăm așa, că e în regulă cu plăci. Sper că nu vă deranjează ăsta. Aveți dreptate, dar chiar dacă am fost conștient de necesitatea acestor îmbunătățiri, vreau să vă spun că nu le putem face pe toată odată. Dar anul ăsta au venit la rând și le facem. Inclusiv locurile de joacă le reabilităm. Sunt locuri de joacă amenajate. De ce se mai permit aceste saltele unde se încasează bani și nu se eliberează facturi? Locurile noastre de joacă, pe care tocmai discutam, așa cum le-am reabilitat pe cele din oraș, 99%, și în parcurile mari am reabilitat parte din ele. Până la sfârșitul anului, vă repet, avem ca obiectiv să le reabilităm complet. Dar saltele, salteluțele, mă rog, acele țopăitori, saltelele de sărit, sunt diferite, e altceva față de, și noi nu oferim așa ceva. Acele saltele sunt folosite de cetățenii din sectorul 3. Ele sunt utile pentru copii, cum? Faptul că nu dau factură, noi ca primărie nu avem atribuții să-i controlăm. Acolo doar ANAF-ul îi poate controla. Pe partea de fisc, noi nu avem atribuții. Să-i dăm afară este cel mai simplu lucru pe care îl putem face. Nu sunt foarte convins că e un demers corect să-i dăm afară. Sunt părinți care își duc copiii acolo și e vorba de o activitate fizică. Eu zic că trebuie să încurajăm activitatea fizică de orice fel. Dacă îmi dau seama că este o opinie majoritară și că cetățenii din sectorul 3 își doresc să nu mai existe acele locuri de joacă și acele saltele, n-am nicio problemă, credeți-mă, să le scot. Dar am avut, de exemplu, în 2013, au venit mai mulți cetățeni să-mi spună că să scoatem buticurile, chioșcurile și terasele și nu știu ce din parc. Și am scos foarte multe din ele. Aveți cuvântul meu cum am întâlnit cu cetățenii în parc, care spuneau, domn primar, dar vreau să cumpăr și eu o înghețată, vreau să cumpăr și eu un suc, vreau să cumpăr și eu. Și atunci am fost de acord să reapară. Ok, ele trebuie găsită o zonă optimă, adică nici să fie prea multe să te deranjeze, dar nici să nu fie deloc, pentru că ne sunt utile.